expoziție care mi se pare foarte interesantă și este și foarte specială pentru mine, pentru că artistele din viața mea și celelalte patru artiste care nu sunt prezente fizic, dar sunt prezente cu lucrări pe simețe, m-a invitat și pe mine și ca artist, nu doar în calitate de curator, să particip la acest proiect. Este un proiect în care participă doar artiste, să vedeți. Sunt expuse portrete și mi se pare foarte interesant că artistele au făcut așa un exercițiu foarte interesant și de autocunoaștere, dar și de cunoaștere sau de relaționare mai profundă una cu alta, pentru că s-au pictat reciproc și puteți să vedeți pe aici, dintre multitudinea de portrete, puteți să le recunoașteți pe cele pe care le vedeți aici și vă spun, vă promit eu că dintre celelalte portrete sunt și artistele care nu sunt prezente. Bună seara și bine v-am regăsit! Ne aflăm de această dată la Muzeul Județean Alexandru Ștefulescu din Târgu Jiu, unde astăzi se desfășoară un eveniment foarte interesant, un vernisaj al grupului Himerlă. Bună seara! Bună seara! Am de face cu Alexandra Tătaru, dintr-un grup frumos numit Himerlă. De ce expuneți la Târgu Jiu? Cum ați ales orașul Brâncuș și de ce Himerlă? Expunem la Târgu Jiu, în primul rând, pentru că noi considerăm Târgu Jiu să fie un oraș foarte frumos, cu un istoric foarte frumos din punct de vedere cultural. Și am venit cu această expoziție în care am rugat-o și pe Dorina să ni se alăture și am ales spațiu pentru că este foarte ofertant, ne place muzeul și noi suntem un grup de artiste din București, în principiu. Majoritatea locuim în București, una singură, Anca Constantinescu, locuiește în Olanda. Și am făcut mai multe expoziții împreună. Deci nu este prima expoziție de acest gen? Nu, noi ne-am creat acest grup organic, ne-am cunoscut la liceul Dimitrie Paciurea, un liceu de arte plastice. Și ne-a plăcut acest joc, Paciurea, Himerele, noi toate fiind fete, cumva ne-am lipit într-o manieră foarte organică și încet, încet am mai adăugat în grup câteva persoane pe care noi le-am considerat că ne aliniem din punct de vedere artistic și că putem să colaborăm foarte bine. Expoziția, în principiu, vorbește despre alteritate. Am încercat în această expoziție să ne facem portrete și autoportrete membrelor grupului. E un exercițiu de cunoaștere și de autocunoaștere și am încercat să vorbim despre celălalt în ideea de reflexie și în ideea de proiecție. Psihologii spun că orice portret este un autoportret. Și ni s-a părut foarte interesant să vedem nu doar cum ne percepem noi pe noi, ci cum ne percepe și celălalt și maniera în care noi ne regăsim cumva calitățile noastre în ceilalți sau, mă rog, defectele. Dar cred că dacă vă uitați la expoziție, o să vedeți calități mai degrabă, da. Se spune că femeile între ele sunt mai răutăcioase sau nu pot colabora atât de bine. Voi cum de-ați ajuns să creați un grup frumos și totodată să pictați, să vă pictați și să expuneți împreună? Noi considerăm că femeile colaborează cel mai bine. Asta a fost experiența noastră, cu siguranță. Am expus și cu bărbați, deci nu a fost. Doar că grupul a apărut chiar organic, nu a fost ceva impus. S-a legat frumos. Da, avem preocupări comune, teme comune și ne-am susținut întotdeauna în tot ceea ce a privit viața profesională, adică și la șevalet, și la expoziții, și la școală, și proiecte, adică și consider că e foarte important ca oamenii să se susțină și să-ți găsești oameni cu care poți să empatizezi și poți să faci echipă, te poți baza pe ei, pentru că aveți țeluri comune, nu? Și
Cred că e foarte frumoasă. Că tot vorbim despre femei. Da. Ce mai reprezintă femeia în ziua de astăzi și cât de apreciată este? În anul 2024. Da. Cred că e important noi să ne apreciem pe noi, adică consider că oamenii general te tratează cum le permis să te trateze și atunci cred că femeia în expoziția noastră e o făptură ușor fantastică, cu pare foarte spirituală în expoziție. Mi se pare că toate artistele au un univers interior foarte bogat, trăiesc cumva într-o lume specială decât și atunci mi se pare că și lucrările au ieșit așa ușor spirituale. Da. Și o ultimă întrebare, cât a durat fiecare tablou în parte sau cât a durat să creați aceste tablouri pentru a expune? Pentru acest proiect, de fapt, ne pregătim de mai bine de un an de zile și ideea este că fiecare artist are ritmul lui de lucru. Sunt artiști care revin foarte mult asupra unei lucrări și într-un an de zile, de fapt, termină puține. Dar în această perioadă am avut și multe alte expoziții și atunci... Ați în paralel, exact, cumva. Exact, da. Dar chiar acest proiect, lucrăm de mult timp la el și cred că se vede. Cred că toată lumea a venit cu niște lucrări foarte... foarte bune din punctul meu de vedere. Mulțumim pentru cuvinte și vă dorim mult succes pe viitor. Mulțumesc mult! Alături de mine este Bianca Ionuța, zic bine, da? Da. Ca să nu o dau de Paști. Și tinere, și frumoase, și talentate, și artiste, ce să mai. Vorbeam cu colega anterior despre femeie și aș avea o curiozitate. Femeia în ziua de astăzi s-a masculinizat, mai este femeia feminină din punctul vostru de vedere? Da, cred că își păstrează blândețea și fragilitatea, are o delicatețe. Care este mesajul acestei expoziții? Pentru că vă văd pe voi și în realitate, dar și în tablou. Ce ați vrut să transmiteți prin această expoziție? Diferite modalități de percepție prin care ceilalți ne văd. Ne ajută să ne cunoaștem mai bine. De ce voi și nu alte modele? Am dorit să pornim proiectul ăsta de la experiența pe care am avut-o de când ne cunoaștem. Ce sentimentele au trecut în momentul în care v-ați decis să expuneți, să creați acest proiect și iată că să veniți în orașul Brâncuș și să-mi livrați nouă celor care iubesc arta? A fost o provocare, pentru că nu am mai pictat portrete de 6-7 ani. Am abordat alte teme, alte subiecte. Și este un proiect foarte personal atunci când cunoști persoanele pe care trebuie să le reprezinți în imagini. De 4 tablouri destul de măricele. Cât de greu și cât de mult timp ți-a luat să pictezi fiecare în parte, pe fiecare în parte? Am lucrat câteva luni la ele. În general încep mai multe lucrări și le lucrez în paralel. Lucrez în ulei, pe pânză, cu glasiuri, cu straturi foarte subțiri de culoare și atunci aștept să se usuce și revin. Și de obicei le analizez, le privesc și pe parcurs îmi vin idei și le modific, le duc mai departe. Contează starea, timpul, în momentul în care te apuci de pictat? Da. Cred că modul în care pictez, pensulația, contrastele, sunt foarte subiective. În primul rând contează starea pe care o are artistul. În al doilea rând contează starea celor din jurul lui sau starea pe care o are cel din față pe care trebuie să îl picteze. Voi cele 4 fete care sunt aici la Târgu Jiu și mai lipsesc încă?
Mai lisesc încă câteva colege, Mihaela Constantin, Cristina Berechiet, Diana Brescu și Anca Ciufârlă. Dar restul, eu sunt alături de Bianca la această expoziție, au venit personal, și de Alexandra Tătaru și de Alexandra Baciu. Ce te inspiră cel mai mult? Cel mai mult în realizarea acestor lucrări? În realizarea acestor lucrări, da. Cel mai mult m-a inspirat prietenia noastră în realizarea acestor lucrări. A pornit ca un grup mai intim, să zic așa. Eram inițial doar patru, cum sunt, am reprezentat și într-una dintre lucrările mele. Ulterior, grupul s-a măgit, ni s-au alăturat alte artiste și toate interacțiunile și proiectele, discuțiile cu ele mă inspiră și am ales să realizăm împreună acest proiect. Mi-a zis de prietenie și întrebasem și pe o colegă, una din colegiile tale. Da. Există prietenie adevărată între femei? Pentru că știi că de multe ori se spun că femeile între ele sunt cam răutăcioase. Există prietenie cu adevărat sau acele vorbe sunt adevărate? Cred că există. Există prietenie adevărată între femei. Cred că fiecare dintre noi avem micile noastre diferențe, dar care într-un fel creează farmecul nostru. Asta este. Și trebuie să ne acceptăm. Exact, și trebuie să ne acceptăm. Este bine, nu este obligatorie, dar este frumos să se dezvolte această prietenie și să punem accent mai ales pe părțile pozitive și ceea ce ne atrage la cealaltă persoană. Ce înseamnă arta, pictura pentru un tânăr în ziua de astăzi? Sau ce ar trebui să însemne? Arta, eu cred că ar trebui să transmită ceva. Ar putea inclusiv să șocheze, arta nu trebuie să fie frumoasă, arta poate fi urâtă, dar poate transmite un mesaj. Arta este, te atinge cumva și simți, și te regăsești. Este un proces de autodescoperire, din punctul meu de vedere, mai ales în acest proiect. Am simțit lucrul acesta. Vorbim de cele patru tablouri care, spre surprinderea mea, nu am mai fost învățată, cu atâta culoare pe portrete. De ce? Și cât de mult contează culoarea în zilele noastre triste? Pentru că trăim niște vremuri care sunt puțin mai triste. Ne ajută această culoare? Da, eu simt că ne ajută. Ne ajută această culoare să fie desprinsă cumva din realitate. Persoanele sunt reale, dar culorile sunt așa fanteziste, să le spun. Cum au fost alese culorile? Culorile au fost, am ales în funcție și de personalitatea fiecăruia. Am simțit la un moment dat ce culori se potrivesc fiecarei artiste în parte. Și am încercat să le transpun pe pânză. A fost un proces interesant, eu trecând de la abstract, destul de brusc, la figurativ și chiar și în alegerea culorilor. De data aceasta au fost foarte, foarte saturate. Uite, bine, acest tablou m-a atras foarte mult, pentru că mi s-a părut cumva 3D, nu știu dacă zic bine, cumva părul mi se pare ca o imagine așa ieșită puțin, însă când am vorbit de tablă, este chiar drept. Mulțumesc mult! Da, este un efect interesant, interesant creat. Nu a fost intenționat. La portretul Biancăi, cei drept, să zic așa, m-am lăsat dusă de val, la trăsături, la expresie, expresia sa de bucurie. Cumva așa m-a impresionat și mi-am dorit să-i realizez cele mai mici detalii. Poate din această cauză, combinație bineînțeles și cu fundalul așa foarte vibrat, cu multe pete, multă vopsea spray, creează efectul acesta. Mulțumim frumos și vă dorim mult succes pe viitor, să expuneți cât mai mult și de ce nu să fiți cunoscute și peste hotare. Vă mulțumesc frumos! Unde suntem? Prea multă pictură, prea multe portrete, prea multă culoare. Ce ne poți spune despre acest vernisaj? Din punctul meu de vedere, nu poate să fie niciodată prea multă pictură. De bază, l-am expus și tu. Da, am expus și eu. Am două lucrări în acest proiect. Suntem la Muzeul Județean Gorj, la secția din strada Geneva.
unde avem această sală de care ne bucurăm foarte tare, este un spațiu frumos și care cred că se nobilează de fiecare dată cu genul ăsta de evenimente. De data asta avem un eveniment în care se întâlnesc 9 artiste, dintre care mă bucur foarte tare să fac și eu parte. Sunt 8 artiste care fac parte din grupul Himerele și care m-au invitat și pe mine să le fiu alături în acest proiect. Ele se cunosc de mai mult timp, eu le cunosc doar pe unele dintre ele, le cunoșteam, acum le cunosc pe toate prin acest proiect și prin ce fac. Ele se cunosc de mai mult timp și îmi place foarte tare acest exercițiu al lor de autocunoaștere și recunoaștere și reîmprietenire una cu alta, pentru că ele chiar au o relație apropiată și se întâlnesc destul de des și s-au și pictat reciproc. Eu sunt prezentă doar cu 2 autoportrete pentru că distanța dintre Târgu Jiu și București, mă rog, m-am împiedicat să mă întâlnesc cu ele atât de des pe cât aș fi vrut și să fac și eu cu ele acest exercițiu. Dar cine știe, poate în viitor, mi-ar plăcea foarte tare să... măcar după fotografii și tot, să pot să le pictez și eu pe ele și ele pe mine. Toată această expoziție este un exercițiu, de fapt, exact cum ziceam, este un exercițiu de cunoaștere și autocunoaștere. Dar cum ai ajuns să le aduci în Târgu Jiu și cu un asemenea proiect? Că e destul de frumos și de interesant. Da, pentru femeile din ziua de astăzi. Să știi că pe lumea artei sau felul în care se întâmplă lucrurile în lumea artei este destul de ofertant și niciodată nu știi cum ajungi să cunoști un artist, niciodată nu știi cum ajungi să descoperi un artist care îți place. Pe mine nu m-a interesat niciodată altceva decât ceea ce mi se pare mie relevant din punct de vedere artistic. De multe ori nu m-a interesat, nu știu, background-ul, dacă vrei, al fiecărui artist, nu mă interesează studii, nu mă interesează unde am mai expus. Dacă mi se pare că artistul respectiv are ceva de spus și eu pot să facilitez și să organizez o expoziție pentru artistul respectiv, cu atât mai bine, sunt foarte fericită să fac asta. Grupul, așa cum spuneam, din grupul de față cunoșteam 2 dintre artiste, pe Bianca Ioniță și pe Anca Ciofârlă. Pe celelalte le-am descoperit pe parcurs. Cu Bianca am fost într-o tabără acum 2 ani de zile, spre exemplu. Ne-am întâlnit într-o tabără de creație, atunci ne-am și împrietenit. Și este al doilea proiect pe care îl organizez la Târgu Jiu prin prietenia cu Bianca. Am mai fost și anul trecut o expoziție tot de grup aici, dar într-o altă formulă, cu un alt grup din care face parte Bianca. Anul acesta, de fapt anul trecut, discutând pentru anul acesta, am stabilit cu Bianca să aducem acest proiect. Am avut încredere în ea, am avut încredere în talentul ei pe care, mă rog, l-am remarcat în tabăra în care ne-am cunoscut și așa am ajuns să iau legătura și cu celelalte artiste, să văd acest proiect inițial propus de către Bianca și acum să-l văd efectiv pe simeze și să-l văd luând naștere fizică aici la Târgu Jiu și sunt foarte încântată de ce a ieșit și sper să vă placă și vouă și tuturor celor care o să vină să viziteze expoziția, care, apropo, poate fi vizitată până la sfârșitul lunii mai. Și așa am înțeles, pot fi și achiziționate în tablet? Da, este o expoziție cu vânzare, așa că, fără nicio problemă, eu sunt aici dacă este cineva interesat de achiziționarea vreunia dintre lucrări. Pentru că... Sigur. Dăm valoare și artistului. Că tot vorbim despre femei, cât de important este femeia în ziua de astăzi? Dacă este apreciată și cum se împarte femeia cu casă, cu gospodărie, cu artă, cu tot ce înseamnă în ziua de azi? Femeia s-a emancipat de mult timp, din punctul meu de vedere. Există unele care încă sunt în curs de emancipare. Femeia este foarte complexă, are multiple roluri pe care uneori alege sau nu să și le asume. Cred că rolul femeii este unul din ce în ce mai complex și în societate și în artă și așa mai departe. Și până la urmă, din punctul meu de vedere, femeia poate să fie efectiv ce vrea. Așa că cred că cu asta spun totul. Aici puteți să vedeți artiste femei care sunt diferite și din punct de vedere al personalității și din punct de vedere al felului în care au ales să-și trăiască viața sau să lucreze sau să se raporteze la anumite aspecte ale vieții. Așa că eu nu cred în cutii în care să ne etichetăm, în care să ne punem, știi, să ne catalogăm. Eu cred că fiecare poate să fie absolut tot ce vrea și ce simte că trebuie să fie. Este ceea ce încurajez la oricine, nu doar la femei,
E ceea ce îmi încurajez și copilul să facă, deși este băiat. Așa că eu sper că femeia, din punctul meu de vedere, femeia este apreciată, dar este apreciată din ce în ce mai mult ca om, ca creator și așa mai departe, repet, fără să mai punem atât de multe etichete. Așa că expoziția asta, dacă vrei, este inclusiv un impuls sau o încurajare să fii ce vrei și să faci ce simți că trebuie să faci sau ce simți că faci mai bine decât alții. Pentru că și asta mi se pare important. Adică, să ții cont de suflet și de, cum punem, de pasiune. Sigur, adică să ții cont și de lucrurile cu care ai fost, cum să zic, înzestrat. Pentru că sunt lucruri pe care le putem face toți și sunt lucruri pe care nu le putem face toți. Unii fac mai bine unele lucruri, alții fac mai bine alte lucruri. Și dacă fiecare și-ar descoperi și-ar fi încurajat să-și descopere acel drum sau acele lucruri care îl diferențiază de ceilalți și să meargă în acea direcție, cred că am fi toți mai fericiți și mai împliniți și mai puțin frustrați în viața de zi cu zi. Cred că ne-am simțit mai bine. Am fi mai puțin răi, am fi mai, da, am fi mai, nu știu, mai deschiși, pentru că am fi mai mulțumiți noi cu noi, în primul rând. Adică lăsând deoparte ceea ce se așteaptă de la noi sau ceea ce credem noi, de fapt, că se așteaptă de la noi, pentru că am observat din experiența mea că oamenii se acomodează foarte ușor. Adică dacă eu spun asta sunt, asta îmi place să fac, până la urmă oamenii de pe lângă mine se adaptează la ceea ce vreau eu să fac sau la ceea ce vreau eu să le ofer. Și dacă nu mai fac atât de multe griji legate de felul în care mă privesc ceilalți sau în felul în care mă percep ceilalți, ceilalți mă percep ca atare. Și pe mine, apropiind de finalul acestei emisiuni, aș vrea să întreb ce vrea să transmită artista Dorina în tablourile sale. Pentru că îmi place, acolo este unul superb. Mulțumesc! Și acesta, dar acela, nu știu, am așa, parcă mi-a legat ceva. Să știi că asta contează cel mai mult, de fapt, pentru un artist, ca privitorul să se regăsească măcar parțial în ceea ce vede, să regăsească o parte din experiența proprie sau măcar un element care să-l atragă. Sunt două autoportrete, mai mult decât că sunt din experiența mea proprie și din felul în care mă simt eu, inclusiv în această perioadă în care mă pregătesc să devin din nou mamă. Mulțumesc! Să facem ușoară! Mulțumesc! Sunt două autoportrete, spre exemplu lucrarea de care vorbeai este un autoportret în care sunt prezenți și doi șoricei care îi reprezintă pe cei doi fii ai mei. Lucrarea se numește transfer de suflet, până la urmă este ceea ce faci atunci când te hotărăști să dai naștere, pui în ceea ce creezi alături de persoana iubită, pui sufletul, nu? O parte din sufletul exact. Meu se împarte și se duce la copiii mei. Aici este o radiografie a unei zile, este numită lucrarea. Cred că fiecare dintre noi avem tot zile foarte complexe, cel puțin zilele mele așa Dar toate sunt foarte complexe. Exact. Nu cred că am o zi în care să am o singură stare generală. Se întâmplă de toate, așa că este o lucrare complexă din punctul meu de vedere, cu tot felul de trăiri, cu priviri interioare, cu priviri exterioare, cu feminitate, putere și așa mai departe. Așa arată viața mea, este o viață cu de toate, pe care le iau ca atare. Așa că, pe mine, cred că ca fiecare dintre lucrările pe care le vedeți aici, sunt trăiri ale noastre, ale artistelor care am decis să expunem. Așa că vă chemăm, practic, vă invităm în lumea noastră și în trăirile noastre și sperăm să vă regăsiți măcar parțial. Domnule, mulțumim frumos pentru cuvintele frumoase, sarcină ușoară, ne așteptăm un succes pe viitor, așadar expoziția poate fi văzută până la sfârșitul lunii mai. Vă invităm și de ce nu să și achiziționați. Atât pentru astăzi, seară frumoasă, la revedere!